Salut, băieți! Tot eu sunt băiatul la care s-a pus pe YouTube în legătură cu virusul Tapsnaki și cu marele arab din Elveția și mafia și telefonia mobilă. Ceea ce mă doare și ce am arătat pe celălalt videoclip, numele meu este Lup Alexandru, am spus de atâtea ori. Să bat în pumn în piept că el să chinuie, să facă bani, să dea bani la lume pe spatele meu. Și mă doare că am maltratat-o pe femeia în ultimul hal. Eu să știu dacă trăiește sau nu. Dar este 8:25 ceasul, ora României, și trebuie să se audă pe virus tot ce se vorbește acum. De ce fac demonstrațiile astea? Eu m-am săturat de 2 ani de zile cum chinuie lumea și prostește lumea și spune lumea întreagă că am și eu virusul activat și ascult și eu virusul și am fost foarte plecat și în Elveția, am fost plecat peste tot și n-am avut liniște și pace nici cum din pricina lor. Sistemul cum stă? Fiecare zi mere virusul și spune că eu sunt zi și noapte, că eu să ales, că pusă pe virus, că e mare femeie și alte treburi. Femeia era o simplă doctoriță și un simplu pacient, nimic altceva. Era o legătură mai strânsă, așa ca între doi români plecați în Elveția. Și pe baza asta au început ei să facă șmecherile lor. Bine, și toată lumea care treaba și cu jocurile virusate și pentru lucrurile acestea de baie. Dar fiindcă nu se ostoiesc și nu dă niciun rezultat, nici la lume, la nimeni, nimic, și numai așa merg în continuu și chine lumea, să vadă lumea adevărul cum stă. Că nimeni nu-i poate opri de 2 ani și în april au fost 2 ani de când merge jocul ăsta. Nu se vede prevenit telefonul ăsta, oricât l-aș pune, oricât l-aș face, că e telefonul mai slab. S-a auzit tot ce se vorbește. Acum e 8:25, ora României, data de 16, după masa, nu seara, ora 20 și 25 de minute. S-audă tot ce se vorbesc, tot ceea ce se aude pe virus. Azi noapte am pus iar un videoclip cum am masturbat și poate n-am explicat eu clar, ca să dea seama lumea, că de fapt ce s-a auzit acolo, ele s-auzeau de 2 ani de zile. Și ce lumea nu mai știe că ei ce fac acolo, fac niște proiecte pe calculator și le pun și le expun și fac toate lucrurile acestea. Că deci lumea nu mai biruie ce face ei și prostește lumea în continuu. Ceea ce vreau eu să vă demonstrez îi să în continuu am să mă expun în fiecare zi sau a doua zi, la orice oră ce vorbesc eu, ce se aude pe virus. Să-și dea seama lumea că de fapt nu el pe virus, așa cum a fost el la început cu femeia, ci o maltratat și m-am pus pe mine. Și în continuu, o lume întreagă să arată că se bate cu bunul piept. Da, să vă dau o explicație, de ce nu oprește? Sau de ce nu dă rezultat? La femeie, la altă membolă și în ultimul hal, nu se poate rezolva treburile. Hai, nu să fim corecți. Hai să fim realiști toate lucrurile. Eu nu mi-e teamă. Am spus de atâtea ori, eu nu mi-e teamă. Va fi și nu să fie teamă niciodată. Înțeles pentru ce? N-am teamă de om și n-am teamă nici de mafie. Asta e adevărul. Ceea ce vreau eu să mai vă explic, trebuie să strâng asta.